pe aerisirea de la duș vine într-un miros de iarbă. Și acum, oricât mi-aș fi dorit eu să mă apropii de un elefant, nu o să facem asta, din mai multe motive. Abia dacă poți să te uiți, reflectă soarele foarte tare în vopseaua aia aurie. Sunt peste tot cutii în care poți să aduci merite. Salutare din Chiang Mai! Suntem în nordul Thailandei, e al doilea oraș ca mărime după Bangkok, după capitală. Și în vlogul de azi ne propunem să descoperim o parte din oraș. În cazul în care nu ați văzut vlogul anterior, au fost ploi abundente și inundații aici în Chiang Mai și am cam fost blocați, nu am putut să ieșim zile bune de la cazare. Acum vremea s-a mai îmbunătățit, apele s-au retras, așa că o să profităm de vremea asta. În centrul orașului există zidurile vechiului oraș, de fapt segmente din zidul vechiului oraș, fondat în 1296, dacă nu mă înșel. În perioada aceea, în nordul Thailandei, a fost regatul Lana, iar vechiul oraș Chiang Mai a fost capitala regatului. Și practic de la cât era orașul inițial, cât era cuprins între ziduri, orașul s-a tot extins până a ajuns la suprafața actuală. În general, oamenii circulă cu scutere, cu mașini. Am văzut și ceva tuk-tukuri, dar mai mari, nu tuk-tukurile cu care suntem obișnuiți din Sri Lanka sau Cambodgia. Ai grijă că circulă și pe trotuar. Da, câteodată. Și am văzut niște mașini roșii, care, din câte am înțeles și din ce zicea Lau, ar fi mijlocul de transport în comun. E un fel de taxi la comun care merge cam unde vrei. Și costă 30 de bați, deci undeva la 4 lei, cam așa. Și, bine, pe distanțe medii. Dacă mergi foarte departe, negociezi cu șoferul. Și te urci în spate și te duce la grămadă cu alții care merg în aceeași direcție cu tine, dar nu tot timpul merge în direcția respectivă. Deci dacă trebuie să vorbești cu șoferul, nu îi pasem și te urci, că altfel s-ar putea să mergi unde nu vrei. Da, trebuie să stabilești înainte să te urci. Și sunt și care merg în satele din jur, am înțeles, dar sunt albastre sau galbene. Sunt două bănci în spate și stai față în față. Uite, da. Chiar vine o mașină din asta. Unele sunt mai vechi, altele mai noi. Da, exact. De multe ori circulă goale. Aer condiționat înseamnă geamul deschis și viteza mașinii. Și ușa din spate deschisă. Văd că le folosesc și localnicii și turiștii. Da, că e un mijloc de transport diferit de... N-am mai văzut din asta în alte țări. Acum suntem deja în zona orașului vechi, am trecut dincolo de ziduri și asta e practic zona zero a orașului. Aici sunt cele mai multe unități de cazare, saloane de masaj, cafenele. Trec foarte mulți turiști. Oamenii vin în Chiang Mai pentru temple, pentru sanctuarele cu elefanți și o să vă povestesc și despre asta. Orașul nu poți să zici că arată bine, adică nu are vreun aspect urban, nu... Păi nu, că uite și aici cum e... Da. Și asta e zona zero. Da, doar când intri în curtea unui templu, mai simți așa că ești ca într-o oază, dar în rest arată în felul în care arată. Nu poți să zic că ai ce să vezi foarte mult în oraș. Da, zona interesantă, pe lângă sunt multe parcuri naționale și zone montane și... Hai să traversăm în față, nu? Da. Sigur știți că elefantul e simbolul Thailandei din cele mai vechi timpuri și mai ales aici în nordul Thailandei, în zona asta Chiang Mai, Chiang Rai, sunt foarte multe sanctuare pentru elefanți. Adică niște spații unde elefanții sunt
îngrijiți, să spunem. Sunt hrăniți, spălați, elefanți domesticiți oarecum și prin intermediul cărora li se oferă turiștilor posibilitatea de a-i hrăni, de a-i spăla sau de a interacționa oarecum cu ei. La origini, ideea asta de sanctuar pentru elefanți a apărut prin secolul 20, dacă nu mă înșel, după ce a fost o perioadă în care s-a defrișat foarte mult în Thailanda și elefanții erau folosiți în scopul ăsta, în exploatările forestiere. Până într-un punct când s-a dat o lege care interzicea complet tăierea pădurilor și s-au trezit în punctul în care aveau zeci de mii sau chiar sute de mii, nu, zeci de mii de elefanți care nu mai aveau un scop anume. Elefanți domesticiți, repet. Și atunci a apărut ideea acestor sanctuare pentru elefanți. În timp, după ce s-a descoperit că sanctuarele astea pot fi folosite în scop turistic și că sunt afaceri foarte profitabile, au fost capturați tot mai mulți elefanți ca să fie create toate aceste sanctuare și nu mai e ideea de a salva elefanții, acum se capturează ca să fie folosiți în scop turistic. Și s-a ajuns să fie mai puțini elefanți în sălbăticie decât elefanții aflați în captivitate. Efectiv, toate agențiile pe aici oferă astfel de activități. Sunt tururi la sanctuarele pentru elefanți. Foarte, foarte multe. Sunt sute de pliante pe care le-am văzut doar pe aici, plimbându-ne prin oraș. Și acum, oricât mi-aș fi dorit eu să mă apropii de un elefant, nu o să facem asta, din mai multe motive. Sunt prinși puii de elefanți și femelele și pe lângă faptul că, cum spuneam, sunt ținuți captivi, elefanții trec și printr-un proces foarte dur pentru a fi domesticiți. Pentru că din stadiul de elefant sălbatic, ca să ajungă să răspundă la anumite comenzi, elefantul e înfometat, bătut și sunt niște procedee foarte dure. Așa că nu știu dacă mai e vreo diferență între un sanctuar și o grădină zoologică. Poate să fie chiar mai rău aici, pentru că elefanții trebuie să fie îmblânziți ca oamenii să se poată apropia de ei. Și nu spun că e greșit să mergi la sanctuarele de elefanți, spun doar că noi nu o să mergem și acum fiecare și-a decizia. Citisem mai multe și înainte despre asta, știam oarecum care e situația cu elefanții în Thailanda, doar că după ce am văzut și documentarul celor de la Ordinar Extraordinar, m-am convins de faptul că nu vreau să mai merg. Noi nu știam despre care e situația cu cannabisul în Thailanda, dar de când am ajuns în oraș am găsit exact lângă cazare un magazin care vindea cannabis și atunci am început să caut. Și se pare că din 2018 a fost legalizat consumul de cannabis în scop medical. Adică pentru tratarea unor afecțiuni se poate prescrie consum de cannabis. Pe lângă asta, în 2022, dacă nu mă înșel, a fost legalizat cânepa industrială, adică cannabisul cu THC sub 0,2%. THC fiind acea substanță chimică care dă starea de euforie. Și se cultivă aici, se fac o serie de tincturi și uleiuri, produsele acelea care au pe etichetă CBD. Și în ceea ce privește fumatul de cannabis, deci marihuana, cum e cunoscută, se pare că e legal, dar pentru consum propriu și în spațiu privat. Dacă se consumă în spațiu public, se pedepsește cu 3 luni de închisoare sau amendă de undeva la $700.
Deci asta e situația cu cannabisul în Thailanda. Noi nu știam, sincer, și când am ajuns și am văzut magazinul ăla, mi-am pus așa niște semne de întrebare, adică ce se întâmplă. După am ieșit în oraș și am văzut mult mai multe magazine care vindeau cannabis și atunci mi-am dat seama că probabil e legal. Și chiar și la cazare, de exemplu, pe aerisirea de la duș, vine într-un miros de iarbă. Un lucru interesant despre Thailanda este că aici practic trăiești în viitor. Adică dacă vin Thailanda, anul în care ne aflăm nu e anul 2024, e anul 2567, dacă nu mă înșel. Asta pentru că ei se orientează după anul lunar thailandez, anul în care Buddha, după ce a atins starea de nirvana, a trecut din dimensiunea asta fizică în cealaltă dimensiune, să zic așa. Deci dacă vedeți multe informații sau evenimente care se întâmplă în 1 noiembrie 2500 și ceva, nu înseamnă că e o greșeală, înseamnă că așa se stabilesc ei data din calendar și din acest motiv cam toate evenimentele și toate informațiile care apar pe internet sunt trecute cu data respectivă. Sunt extrem de multe temple în Chiang Mai. Bine, am citit că ar fi undeva la 117. Da, deja am văzut 25. Dar pur și simplu am ieșit și am mers pe o stradă și după 5 metri deja mai apărea un alt templu pe partea opusă, un alt templu în colț. Da, deci N-am în văzut orașul niciodată. vechi, în partea veche a orașului sunt Da. foarte mulți. Și în afara orașului cred că sunt, dar aici, în orașul vechi, pare că ar fi templu după templu după templu și nici n-a pus să le vezi pe toate, că treci de la unul la altul. Și diferă puțin ca aspect. Unele sunt mai... Unele sunt mai vechi, altele sunt construcții mai noi, unele sunt mai aurite, altele sunt mai cu lemn. Da. Nu am văzut niciodată așa de multe într-o suprafață așa de mică. Și sunt foarte mari, pentru că pe lângă templu în sine, clădirea templului, cum ar veni, sunt spațiile unde locuiesc călugării. O clădire foarte mare, cu spații unde ei locuiesc și vreau că și mănâncă. Asta vreau să zic, că ar fi mai mult mănăstiri budiste. Dar așa, da, sunt impresionante și detaliile astea și modul în care arată, pentru că arată diferit. Când te uiți la acoperișuri, seamănă oarecum cu ce am văzut în Cambodgia, dar diferă un pic elementele. Interesant să vezi și templele din Thailanda, chiar dacă am văzut foarte multe temple în Cambodgia și în Sri Lanka și chiar și în Vietnam, dar acolo erau diferite complet. Bine, în Vietnam nu erau atât de multe. Nu, dar oricum erau diferite. Vietnam nu mai e o țară atât de religioasă. La multe dintre temple am văzut că se plătește un bilet de intrare. E o sumă modică, undeva la 50-60 de bați, care înseamnă cât? Cam 6 lei. 6 lei. Dar sunt și temple câteva unde doar plătești o donație dacă vrei. Da, templul ăsta e foarte mare, la care ne aflăm acum, aici în spate. Adică sunt mai multe temple. Adică, da, sunt mai multe construcții în aceeași curte. Da, Mănăstire, în cum complex. ziceam mai devreme, da. Și asta chiar e foarte interesant. E impresionant cumva prin atmosferă. Adică nu e așa înghesuit între clădirile astea mai noi. Și are și o curte frumos amenajată, cu băncuțe, unde poți să mai stai și e atmosferă puțin mai liniștită. Asta voiam să zic, că te faci să intri așa într-o atmosferă. Da, și nu are nimeni treabă cu tine. Adică poți să intri în templu, să stai dacă vrei, să stai cât vrei, să te uiți, adică nu nici călugări, adică na, călugării sunt pe aici. Da, asta chiar mi-a plăcut templul ăsta. E foarte așa și liniștit cumva și clădirile au un aer aparte. E mult mai vechi. De exemplu, și clădirea asta din spatele lui Lau e din lemn, chiar dacă nu pare. Dar e lemn și vopsit în auriu și roșu. Da, și stâlpii dinăuntru, stâlpii de susținere sunt. Da, sunt din lemn. Ultima dată când ne-am văzut eram în oraș și ne plimbam pe la temple. Acum
Ne vedem de la cazare pentru că, din nou, avem inundații în oraș. De asta dată sunt mult mai complicate pentru că a venit apa mai mare decât data trecută, cu aproape jumătate de metru, râul care trece prin oraș. Și acum avem inundație chiar și aici, la bloc. Și problema e că nu avem nici curent. De aproape 4-5 ore, cred că dacă nu mai mult, să la curentul pentru că cred că apa a ajuns prea sus pentru anumite puncte din astea de energie electrică și a rămas fără curent, deci nu avem nici aer condiționat, nu putem nici să facem mâncare. Apa a intrat până în bloc, deci la parter acolo unde e intrarea în bloc, e apa până la prima scară. Nici nu știm exact ce se întâmplă în oraș, care e situația. Acum sperăm să nu dureze foarte mult. Am mai coborât aici pe scară, am vorbit cu vecinii și ziceau că sunt unii care locuiau aici de 8 ani și n-am mai văzut astfel de inundații. Ziceau că aproape în fiecare an sunt inundații și se mai întâmplă să iasă canalizarea sau apa pe străzi, dar nu se intre în bloc și să dureze atât de mult. Adică deja sunt aproape 24 de ore de când s-a revărsat din nou râul. Noi speram că zilele astea să le petrecem undeva pe munte, pe aici, prin apropiere, dar se pare că e mai complicat ca data trecută. Apa aici la noi la bloc are cam, cât să zic, poate un 40 cm, dar pe stradă când ieși și mai mare, pentru că am văzut oameni care mergeau cu apa până la piept. Bun, acum ei nu sunt așa înalți, dar sunt zone unde apa are și 2 metri, chiar acolo lângă râu. Practic a ieșit râul din matcă, adică a depășit cotele de inundații și canalizarea care preia apa de ploaie n-a mai făcut față, pentru că de plouat n-a plouat foarte mult. Noi eram cumva relaxați că n-am mai văzut știri de genul ăsta și nici n-a plouat foarte mult și ne gândeam că a trecut problema cu riscul de inundații, doar că am fost la magazin înainte cu 2 zile de ziua în care sunt inundațiile și am văzut că încep să pune din nou saci la intrarea în magazin. Și atunci am căutat nou pe internet și am văzut că nivelul apei creștea foarte repede și asta pentru că ploase mult în nordul Thailandei și bazinele, lacurile de acumulare erau pline și cumva din cauza asta a venit foarte multă apă pe râu în jos și deși e îndiguit și în mare parte e canalizat, să zic, nu face față pentru că e foarte multă apă pe afluenți în sus, în amonte. Cam așa arată a doua zi. Aici e holul, care e cu apă. Și aici afară, unde e multă apă, foarte multă apă. Acolo în față e strada, doar că nu se vede. S-a mai retras puțin apa, așa undeva la 20-30 cm, dar încă e foarte mare. Am ieșit și noi a doua zi sau a treia, nu știu cât ani, după ce s-a retras apa și tot încă sunt multe zone unde apa poți să mergi. Și e foarte mult mâl și mireasă așa umiditatea, mâl, că oricum erau canalele astea care trec prin oraș. Hai pe aici că... Deci uite cât a fost apa până la mașină aici sus. Dumnezeu, omul a dormit în cort acolo în mașină. Mașina a fost parcată acolo și apa a ajuns până sub geam aproape. Ai grijă la... Cred că mai departe nu putem merge. Uite ce e acolo încă.
făcea semn că să nu mai mergem încolo. Hai să vedem dacă găsim pe hartă un alt drum, nu cred că este altă variantă. Ne-am urcat în mașina asta, nu știu cum se numește, în limba lor, un fel de tuk-tuk, pentru că drumul era cu apă și am zis că să mergem cu mașina, cu domnul ăsta și suntem singurii călători. În zona cu orașul vechi, în care sunt zidurile de care vă spuneam pe la începutul vlogului, parcă nu a fost nicio inundație. Adică dacă vii aici și nu știi ce s-a întâmplat pe malul râului, ai zice că nici n-a fost nicio inundație. Și dacă stai să te gândești, ei când au construit inițial orașul, între zidurile astea, ei au găsit o zonă oarecum mai înaltă. Da. Și nu e afectată și n-a fost afectată nici înainte, pentru că în trecut toată zona asta din jurul zidurilor era plină cu orezării. Și în momentul în care se inunda tot în jur, nu era un impediment, pentru că apa ajungea în orezării și era chiar benefic. Culturile de orez au nevoie de foarte multă apă, la modul că e nevoie să băltească. Da, și asta înveți când îți dai seama că oamenii în trecut erau foarte inteligenți din punctul ăsta de vedere, adică fără atâtea studii de riscuri de inundații și alte hazarde, își construiau orașul pe vremea respectivă în zone sigure din punctul ăsta de vedere. Vă spuneam că în Chiang Mai sunt 117 temple budiste și astăzi mergem la cel mai important templu din Chiang Mai. E situat pe un munte, muntele Doi Sutep, la poalele căruia se află orașul. Are 1676 de metri altitudine și templul e undeva la 1073. Acum am pornit pe un traseu, se numește Monks Trail, traseul călugărilor. O să facem cam o oră jumate până la primul templu, după care mai avem, cred că încă pe atât. Cam așa, da. Până la templul de care vorbesc, cel mai important. Am venit până aici cu un taxi, Cu un Bolt. până la ieșirea din oraș. Da, pentru că Boltul e la jumătate de preț față de Grab. Da, ciudat, dar da. Și se numește traseul călugărilor pentru că toți, sau mare parte din călugării care sunt la templele de sus, de pe munte, coboară pe acest traseu în oraș. Până la templul principal se poate ajunge și cu taxi, adică până într-un punct, până la o parcare. Doar că dacă tot am găsit potecile astea în jurul orașului, am zis că de ce să nu profităm. Da, ne-era dor să mergem un pic prin pădure. Am plecat de dimineață, e 8 și ceva. Momentan e ok, adică e un pic înnorat. Sperăm să nu fie foarte cald. Dar cu cât urcăm în altitudine, ar trebui măcar să bată vântul. Da, oricum, mare parte din traseu e prin pădure. Ce se aude un avion? Da. Și vezi, traseul așa e marcat, până, cel puțin până la primul templu. Nu știu dacă și la mai departe. Sunt Stegulețele astea. stegulețe, da. Uite, aici e un indicator, un semn, ceva. Noi suntem într-un parc național și Da, da, da. templul cel mai important e situat într-un parc național. 2 înseamnă munte, dacă nu mă înșel în tailandeză. Și Sutep? Așa se numește muntele. Muntele Sutep. Ok. Am înțeles. Hai. Hello. E foarte mare umiditatea. Chiar dacă nu e cald, Deja suntem fleașcă. nu exagera. Că e bine. E răcoare, nu e soare. Așa vrei tu să îți întipărești în minte, nu? Dacă nu e soare, direct pe tine.
Deci că mergem prin tunel. Cum? Parcă mergem prin tunel. Da, acum se aude și apa. Până uite că vin călugării. Am ajuns la un templu, se pare. Începe să mai fie curent pe aici, de la râu. Și măcar ne mai uscăm. E foarte mare umiditatea. Nu e cald, dar e foarte umed și transpir foarte tare. Ce fain e aici! Stai în pădurea asta de bambus. Se aude râul. Da, templele astea înjung la o altă atmosferă. De o altă senzație când e la un templu. Așa, în mijlocul pădurii, în mijlocul junglei. Am văzut doi paianjeni. Cam cât palma mea aproape, nu chiar, hai să zicem. Să nu mi-i arăți. Am făcut poză. Nu vrea să-i văd. Erau undeva sus, aveau, uite, mai prins așa, un fel de... Noi de chiar asta. suntem în junglă. Păi da, acum te dai seama. Nu, dacă vezi așa amenajări, nu prea... Nu, aici e practic o mănăstire, cum ai zis. Deci, na, e normal să fie... Doamne, dar ce mari cred bambușii ăștia. Da, da. Nu te gândești că tu ai acasă din aia decorativ cât degetul de subțiri și ăștia cât mâna de groși. De la templu erau niște scări care dădeau în drumul de mașină. Doar că le-am ratat și am ajuns pe o potecă pe lângă. Am urcat-o și acum am ajuns la asta. Nu așa? Dar cum? Pune piciorul aici, uite. Așa. Hai. Ai grijă. Da, mână. Gata. Mai mergem câteva zeci de metri pe drumul ăsta principal și ar trebui să fie niște scări la dreapta. Mimosa pudica. În momentul în care o atingi, se strânge. Se strâng frunzele. Uite că mimoza are și floare roz, n-am știut. Da. Eu așa le testez să văd dacă sunt mimoze, dacă se strâng. Asta e mari decât alea ce le găseam prin orașe. Deci scările sunt niște scări naturale, adică... A, deci ți apărea pe hartă ca și trepte... Așa cred, ok. așa cred. Da, da. Bine, o să fie niște scări multe înainte de templul ăla din vârful muntelui. Dar alea sunt amenajate. Și până acolo mai avem. Hai că am urcat ceva. Mai avem, mai avem. Vezi dacă ești verde. Ți-ai atras rudele. Gata, e prietenul tău. Da, îl duc până sus. Exact culoare de la Costa au pantalonii ăștia. Da. Deci prima parte până la primul templu e destul de lejer, așa, adică nu e foarte abrupt și după aia sunt porțiuni unde e mult mai abrupt când urci pe templu de sus. Aici e de urcat. Nu e așa, cum să zic, am mai urcat și mai grele. Doar că e cald. E foarte cald, da. Umilitate, de fapt. De cald, să zic că nu e chiar atât de cald, că suntem tot sub copaci, sub arbori, dar... Asta e singurul, adică singurul, cel mai mare inconvenient când faci drumeții în zona tropicală. Da, și că e și foarte cald. Da. Cu insectele o mai duci, că te dai cu soluții, avem ceva cu citronela, nu se pun țânțarii, dar umiditatea te rupe.
Da, și când urci, simți așa cum încep să curgă apele pe tine ca la duș, atunci deja devine... Da, disconfort. Noi suntem obișnuiți cu trasee de drumeție, facem trasee lungi pe la noi, prin munți și cu cortul. Dar aici, cu clima asta, e altceva. Am ieșit din nou la șosea. Ar trebui să mergem cam 500 de metri pe drum și să ajungem la scările alea multe înainte de templu. Da. Am tot văzut mașini din alea roșii care trec în sus. Da, cu o Pentru mașină că- din asta costă 600 de bați, adică undeva la 80 de lei, cred că vine, adică vreo 20 de dolari aproape, nu chiar? Ca să te și aștepte să te ducă înapoi. Nu știu sigur, nu știu sigur. Știi că am întrebat o dată și ne-am crezut că e 30 de bați de persoană, dar de fapt prețul ăla e doar în oraș. Da, e destul de mult, 80 de lei de persoană. Că nu e de persoană, 80 de lei de mașină. Ah, ok. Deci 40 de lei ar fi venit de fiecare. Da, sau dacă vii un grup de, nu știu, 8 sau 10 persoane câte în cap în mașină, Atunci, da, ești bine. Uite că e plin de mașini din alea roșii aici. Probabil că până aici vin. Deci și dacă vrei să faci traseul pe jos și să te întorci cu mașina, ai de unde alege. Toate sunt șirate aici. A fost liniște cât a fost. da. Deci aici încep scările, 306 sunt. 309 trepte până 9? sus. Așa. Da. Da, și aici la intrarea spre scări e plin de magazine și din Da, se astea. vede că vin foarte mulți turiști aici. Da, bine și localnici, adică Șoarpele cu 7 capete pe care l-am văzut la capătul străzilor și care se întinde așa, sub formă de balustradă până sus, se numește Naga și e o creatură mitică considerată în cultura thailandeză protectorul budismului. Deci nu e dragon, cum ne-am fi gândit. la capătul scărilor cred că se plătește bilet de intrare. Da, astea ar fi toate treptele, adică sunt astea 309. Nu ne-am numărat. Dacă vrei le numărăm la coborâre sau dacă poate mai sunt Da, câteva mai sus. vezi că scrie câte ceva. Da, am văzut. La fiecare treaptă e ceva. De parte și de alta e un scris. Și asta e ceva ceramică. Am ajuns sus. Se pare că trebuie să mergem în dreapta și să luăm biletul de intrare. 30 de bați. Adică vreo 4 lei. Ok. E mai ieftin decât la alte temple, mai mici din oraș. Se vede orașul de aici. Acolo în față e Chiang Mai. Doar că e mult praf în atmosferă, cum au fost inundațiile. Și nu se vede foarte bine. E foarte, foarte mult auriu. Aici, în curtea templului, abia dacă poți să te uiți, reflectă soarele foarte tare în vopseaua aia aurie. Din ce am citit, cea mai veche stupă de aici e de secolul XIV. Stupele sunt structuri pline, adică nu au intrare, nu există o încăpere în interior și rolul lor este acela de a proteja relicvele, adică bucăți din corpul lui Buddha, moaște, cum le spunem noi.
Și aici, la templul de pe muntele Doi Sutep, ar fi jumătate din osul umărului lui Buddha. Datorită acestei relicve a ajuns templul să fie unul dintre cele mai sacre locuri de pelerinaj din toată Thailanda. În budismul thailandez, din ce am văzut și din ce am mai citit, se pune mare accent pe aducerea de merite. Cu alte cuvinte, thailandezii și nu numai, ca să-și îndrepte greșelile sau ca să le se ierte păcatele, aduc donații la templu sau se călugăresc, dar cum viața de călugăr e grea, e mai simplu să faci donații către templu. Sunt peste tot cutii în care poți să aduci merite. Și inclusiv cutii pentru donații către templu, pentru a construi, reconstrui, donații pentru călugări. Am văzut și niște plăcuțe unde era inscripționat numele familiei care a făcut o donație mai mare. Ne-am pus aici la umbră, ne-am mai uscat și noi. Da. Da, aici sunt simplu mai răcoare, că bate vântul, e soare, dar bate vântul puțin. Legat de temple, mie mi-a plăcut mai mult templul de jos, adică primul templu la care am ajuns în timp ce urcam. Era altă atmosferă acolo. Da, era liniște, aproape că nu era lume, doar cei care urcau pe jos erau acolo pe la templu foarte puțini oameni. Da, sunt în Chiang Mai temple mai frumoase decât ăsta, atât doar că aici e relicva. Da, impozant cumva, impresionant ca aspect, pentru că să vezi atâta auriu și foarte multe elemente așa de sticlă, cred că e, nu? La acoperiș am văzut. Da, nu dau seama, eu cred că e o vopsea aurie, nu? Nu, vopseaua, da, auriul, da, dar mă refer că sunt chestii la acoperiș care strălucesc așa ca un fel de sticlă la soare. Da, posibil. Și, tot e așa strălucitor și tot e viu colorat. Și asta dă cumva un aspect interesant templului, plus că e sus pe un punct mai înalt și oferă și priveliște, dar ca atmosferă, primul templu la care am ajuns când urcam era mult mai liniștitor și era acolo în pădure, era și o stupă foarte veche. Ce ni s-a mai părut interesant a fost să vedem și la unele temple din oraș, chiar și aici, oameni care vând bilete la loterie. Da. Exact la intrarea în templu sau chiar în curtea templului și nu știu care e ideea, adică... Bun, noi avem ideea asta că, într-un fel, jocurile de noroc... Da, nu prea merg împreună cu credința. Da, aici cred că e altfel. Cumva e ideea că dacă poate câștigi la loterie, o parte o distribui și către un templu sau sub formă de merite, pentru că e un rezultat al credinței, nu știu. Deci cumva nu se contrazic. Acum nu știu exact ce înseamnă loterie în Thailanda, pentru că nu ne-am interesat, doar am văzut oameni care vindeau bilete și pe stradă și în zonele turistice și în zonele piețelor de noapte. Am văzut în multe zone din oraș că vând bilete la loterie. Asta se întâmplă mult și în Vietnam, doar că nu am văzut niciodată curtea templului să vândă bilete la loterie. Pe oriunde am fost, și în Sri Lanka nu vedeai așa ceva. Da. Odată cu vizitarea templului de pe muntele Doi Sutep, se încheie cumva și timpul pe care l-am petrecut în Chiang Mai. Aproape o lună am stat în Chiang Mai, din care, din păcate, cam 2 săptămâni am stat în casă. Da, au fost odată cu ploi foarte multe și cu puține inundații și o săptămână cu inundații destul de complicate și asta cumva ne-a dat puțin peste cap planurile, dar ne-am adaptat la vreme, la condiții și am vrea să vă spunem și care sunt impresiile noastre sau concluziile după o lună petrecută în Chiang Mai. Nu în Thailanda, doar în Chiang Mai, pentru că doar aici am fost, deși am și vrut să vedem puțin și din
mai mult din nordul Thailandei, dar asta a fost situația acum. Atât s-a putut. Da. Probabil că o să mai revenim în Thailanda, dar pentru moment putem să spunem că ne-a plăcut în Chiang Mai. Da. Nu e la fel de aglomerat cum am mai văzut alte orașe din Vietnam. Nu știm cum sunt alte orașe din Thailanda, dar în Chiang Mai nu ni se pare aglomerat. Sunt și zone unde să stai să te relaxezi, cum e parcul ăsta în care filmăm acum. Da, fiind al doilea oraș ca mărime din Thailanda, nu e atât de aglomerat cum sunt. Te-ai așteptat, Da. poate. Da, cum sunt alte orașe foarte mari din partea asta de lume și destul de liniștit, așa ca atmosferă în sensul de, adică nu e atâta gălăgie în cartier, în zonele unde locuiesc, să zic așa. Referitor la prețuri, sunt similare cu ce am găsit în Vietnam, doar că puțin mai mari la anumite servicii sau produse. Da, taxiul e mult mai scump decât în Vietnam. Și partea asta de servicii turistice pare mult mai scumpă. Adică în momentul în care te duci la un tur pentru a vizita, de exemplu, sanctuare de elefanți sau care sunt aici în zonă, sau dacă vrei să mergi la un meci de box, pentru că boxul e specific thailandez, prețurile par mai mari decât am găsit în Vietnam la anumite servicii turistice. Da, chiar și la un sanctuar de elefanți plătești undeva la... Cam $75 e cel mai ieftin, dacă nu mă înșel. În jur de $100 poți să plătești pentru un tur de vreo 6 ore sau ceva de genul ăsta. Da, de persoană, $100. Da. Da, așa la mâncare prețurile sunt tot ca în Vietnam, adică sunt produse mai scumpe unele, dar mâncarea, mai ales dacă mergi la piață, prețurile sunt tot cam pe acolo, adică nu sunt exagerate și poți să mănânci destul de ieftin și sănătos, dar mai ales dacă cumperi din piețele locale. Da, și chiriile, cât am căutat noi atunci când ne căutam cazare, sunt mai mari decât în Vietnam puțin, adică undeva la $25 pe noapte e un preț de la care încep cazările. Pe când în Vietnam găseam și la $13 sau 10 dacă nu aveam bucătărie. Și faptul că sunt așa de scumpe tururile, nu mă refer că sunt foarte scumpe, dar scumpe pentru Asia în general. Asta și pentru că Thailanda e foarte turistică de ani de zile, adică Da, Thailanda e o țară turistică. Da, e printre primele țări cu turism așa de masă din zona asta a Asiei. Și atunci, plus că sunt foarte mulți expați, adică tot așa, e printre primele țări care s-a deschis către expați care să vină să locuiască aici. Da, și atmosfera în oraș e drăguță, adică nu, oamenii sunt ok, ne-am simțit foarte bine pe stradă, n-am avut niciodată, nu știu, nici măcar o problemă. Pentru noi Thailanda inițial nu era o destinație când am plecat spre Asia de sud-est, pentru că pe vremea respectivă... Acum câteva luni. Da, acum multe luni trebuia să avem viză de Thailanda și era doar pe 15 zile. Între timp s-a scos viza și atunci... Am avut-o ca și opțiune, Da. pentru că trebuia să ieșim din Vietnam. Da, și era o țară fără viză unde puteam să stăm 60 de zile și atunci... Și care era o țară apropiată și zborul ne-ar fi costat destul de puțin. Da, ne-a costat puțin. Ne-a costat. Da, deci cam astea sunt impresiile noastre din Chiang Mai după o lună petrecută aici. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii întrebări. Poate sunt curiozități la care vreți să răspundem, în cazul în care știm. Și ne revedem în vlogul următor.